Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Astăzi, 2 martie, că ne-am mai dumirit puțin, urăm la mulți ani tuturor doamnelor, domnișoarelor, pentru că ieri am uitat să le urăm, a fost o mare nebunie. Nebunie provocată de Casa Albă și vom încerca să discutăm principalele subiecte care, în viziunea mea, s-au întâmplat în ultimele 24 de ore. Și vom începe cu ceea ce mi se pare foarte, foarte important și foarte, foarte interesant, faptul că Marea Britanie rămâne alături de Ucraina. Ieri, președintele Zelensky s-a întâlnit cu regele Charles, cu prim-ministrul Marii Britanii, Keir Starmer, lucru care a arătat clar că Regatul Unit este pe deplin alături de Ucraina. Acesta este leadership-ul, sunteți alături de democrație, stați cu cei atacați, nu cu agresorii. Se arată în acest mesaj de pe Meanwhile in Ukraine. Și ce am mai vrut să vă arăt de pe această platformă de Facebook, lucru care mi s-a părut dincolo de cum arată pacea rusească, da? O vedeți aici, doar o zi după ce Trump a spus Putin vrea pace, dronele rusești au lovit Zaporojie, Ucraina, pacea cu teroriștii este imposibilă. Pentru că da, iată, oameni buni, ce se întâmplă, da? În Zaporojie. Ăsta e modul de a face pace în viziunea lui Putin. Din păcate o spun că Statele Unite a mers pe o pantă foarte, foarte nasoală. Vedem aici un meeting de susținere în sprijinul Ucrainei și vedem foarte bine că s-au strâns destul de mulți oameni pentru sprijinarea Ucrainei. Ucraina nu este de vânzare. Da. Vedem aici Londra, o întâlnire semnificativă și caldă cu premierul Keir Starmer. Da. Let me just say that you're very, very welcome here in Downing Street. Happy to be here, and really, I saw a lot of people, and I want to thank you, people of the United Kingdom, such big support from the very beginning of this war. Thank you, your team, for really happy that we have such partners and such friends. Fantastic. Thank you. Ia uitați ce spune premierul Starmer. Imediat veți vedea. Well, thank you very much. Thank you so much. I'll give you a ring tonight. Yeah. Okay, great. Nice to see you. See you tomorrow. Bun, nu ăsta este videoclipul pe care vreau să vi-l arăt. Este unul în care Keir Starmer declara, iată, You have full backing across the United Kingdom, and we stand with you, with Ukraine, for as long as it may care take. And întregul suport va sta cu Ucraina atât timp cât va fi nevoie. The United Kingdom coming out to demonstrate how much they support Și ni se spune despre faptul că and our absolute au fost oameni în stradă astăzi în Londra pentru a susține pe Zelensky și pe poporul ucrainean. to achieve what we both want to achieve, which is a lasting peace for Ukraine based on sovereignty and security. Da, acestea sunt vorbele normale care ar trebui să le spună un For
președinte sau un premier So I'm much looking forward to către o țară, Thank you very much. către o țară atacată și divizată de război. O țară separată, mai bine spus, nu divizată de război, Ucraina, care este țara agresată de către statul terorist agresor Rusia. Vreau să vă mai reamintesc doar un lucru care mi se pare fundamental. Vreau să vă mai reamintesc faptul că când Statele Unite ale Americii au fost atacate mișelește, terorist, de către grupările teroriste islamice, în 2001, celebrul 911, 136 de state au trimis ajutoare Statelor Unite ale Americii, ajutoare de tot felul. Nici unul dintre aceste state nu a solicitat, așa cum solicită astăzi Trump, banii înapoi pe ajutoarele respective. Asta ca să ne lămurim despre ce este vorba și mi se pare, dincolo de orice bun simț pe care poți să-l ai cu un stat care este agresat de un stat mult mai mare, să ai asemenea pretenții, să ceri asemenea lucruri, este ceva de noaptea minții. Vreau să vă mai prezint ceva, să vă mai arăt ceva, un lucru care mi se pare, din păcate, că este noua realitate a lumii moderne în care trăim. Ăsta este, de fapt, lucrul cel mai grav care s-a întâmplat în acest weekend, înainte de acest weekend, de fapt, care ne-a măcinat întreg weekendul. Statele Unite ale Americii s-au transformat într-o, cum să le spun, într-o altfel de democrație, una de care nu mai puteam să ne imaginăm în secolul 21 că se va mai putea repeta o astfel de autocrație într-o țară a lumii libere. Vreau să vă mai arăt ceva înainte să trecem. Această doamnă vorbește despre diferențele favorabile dintre Statele Unite ale Americii și România, în favoarea României. O americancă măritată cu un cetățean român. Și vreau să vă prezint 2-3 lucruri din această poveste. In the United States, in terms of food, it can be difficult to find good fresh food. There are things called food deserts, and when you do find fresh food, it is quite expensive. We also do not have any public fruit trees out on the streets. Whereas here in Romania, I might be able to pick an apple or a pear or a fig off of a tree out in public. And I think that is absolutely incredible. In terms of education, in the United States, we do have some excellent colleges and universities, and we also pay for them quite a lot. The United States has a student loan debt crisis of about $1.6 trillion. 1600 de miliarde oameni buni datorie many less options. doar pe educație. Students do still, often study abroad, but the cost is just really not comparable. It's wildly, wildly different. Home ownership is also a huge thing. Here in Romania, over 90% of people own their homes, and the people that I know tend to own their homes outright, whereas in the United States, about 60% of people own their homes, and that's generally with a mortgage, and if you can't pay your mortgage, it's also very easily to be repossessed by the bank. In the United States, there's overwhelmingly a culture of... Bun, nu o să marșez pe acest material pentru că o să vă las link-ul în comentarii pentru a vedea despre ce este vorba. Din păcate, Statele Unite ale Americii, oamenii în Statele Unite ale Americii nu o duc așa cum au dus-o
înainte și aici mă refer la oamenii de rând care nu-și mai pot plăti ratele la bănci, oameni care nu au, așa cum spunea doamna aceasta, în posesie o locuință așa cum 90% dintre români o au. Apropo de lucrurile pe care le-am avea de apărat în România, pentru că 90% suntem proprietari de case și nu ne este indiferent dacă vine rusul să ni le naționalizeze din nou, așa cum am mai făcut-o acum 60-70 de ani, da? Deci fiecare am avea ceva de apărat. Din păcate, mulți români nu conștientizează și am văzut și marele meeting de ieri, marele în ghilimele, pentru că a fost un meeting de, nu o să zic 3-4 mii de oameni, pentru că probabil că au fost între 8 și 10 mii, aduși din toată țara, dar nici pe departe un meeting de 100 de mii de oameni, așa cum se lăudau cei de la AUR în frunte cu Simion. Bun, trecem la ce este important pentru noi. Subiectele din presa ucraineană. Armata rusă din regiunea Kursk ține sub controlul focului logistica forțelor armate ucrainene. Cum se întâmplă acest lucru, vedem aici, în acest articol. Potrivit Deep State, în regiunea Kursk din Rusia, situația forțelor de apărare ucrainene continuă să escaladeze. Trupele ruse și-au concertat eforturile pe controlul focului asupra rutelor logistice ale forțelor armate ucrainene. Cu toate acestea, partea ucraineană nu a luat măsuri suficiente pentru a contracara această amenințare. Nu a luat pentru că probabil nu au suficientă logistică în acest sens, zic eu. Cea mai mare problemă din zona Kursk este controlul focului inamic asupra întregii logistice a forțelor de apărare ucrainene. Începând din ianuarie, trupele ruse și-au crescut capacitatea de a controla mișcarea noastră și, din anumite motive, nu au luat decizii adecvate pentru a elimina această problemă. În luna februarie a început să atingă apogeul, iar cele mai mari complicații au început după ce s-au gândit foarte mult la restabilirea acestor probleme. Și ni se mai spune că, potrivit Deep State, trupele ruse au putut pătrunde în zona așezării Novonkoe, folosindu-și forțele și continuând înaintarea. Bun, mergem mai departe, pentru că sunt niște foarte, foarte, foarte interesante știri în Ukrainska Pravda, în adevărul european, varianta ucraineană. Macron ne spune că refuzul SUA de a sprijini Ucraina amenință securitatea globală. Așa este. Asta este, de fapt, pericolul. Președintele francez Macron a avertizat că refuzul SUA de a sprijini Ucraina ar avea consecințe catastrofale nu numai pentru Kiev, ci și pentru securitatea globală. Potrivit acestuia, dacă Putin nu este oprit acum, va continua războiul în alte țări europene. Macron spune aceste lucruri pentru ziarul francez La Tribune. Macron a remarcat că Statele Unite nu se pot distanța de situație, deoarece rolul său strategic în securitatea globală este extrem de important. El a avertizat că dacă Washingtonul ar fi de acord să semneze o încetare a focului, fără nicio garanție de securitate pentru Ucraina, acest lucru nu va face decât să slăbească poziția SUA și să amenințe influența Americii în conflictul cu Rusia, China și alți actori mondiali. Adică, ce vă spuneam eu ieri, pierderea supremației Statelor Unite ale Americii în lume. Cu toate acestea, Trump pare mai interesat să facă pace cu Putin decât să adere la valorile tradiționale americane. Potrivit lui Macron, aceasta este o greșeală. Desigur, toți ne dorim pace, dar nu poate exista o pace justă și durabilă dacă Ucraina este lăsată în voia sorții, mai spune Macron. Potrivit președintele francez, Rusia reprezintă o amenințare existențială pentru Europa, care Rusia este mai periculoasă, așa cum știm, ca niciodată.
Avem o Rusie rearmată, reînarmată și agresivă la granițele noastre. Ea desfășoară deja atacuri teroriste și campanii masive de dezinformare în Europa, subliniază liderul de la Paris. Potrivit acestuia, Putin nu se va opri în Ucraina. Macron este convins că dacă liderul de la Kremlin nu este oprit acum, se va muta fără îndoială mai departe în Moldova și eventual în România. Iată ce scrie aici. Deci suntem direct vizați, pentru că, așa cum știm, rușii doresc să ajungă la gurile Dunării. Bun, sună destul de periculos, nu? Ca și melodia aceea sună periculos. Și noi ieșim în stradă să sprijinim un partid și o mișcare de extrema dreaptă din România. Niște mișcări de extrema dreaptă, că sunt mai multe partide, sunt 3 partide de extrema dreaptă în România. Să ne fie rușine. Oprirea ajutorului Statelor Unite ale Americii va aduce mai aproape victoria Rusiei în războiul împotriva Ucrainei, spun analiștii de la Institutul pentru Studiul Războiului. Și vedem aici această știre. Institutul avertizează că oprirea ajutorului SUA pentru Ucraina crește semnificativ șansele Rusiei de a câștiga războiul. Acest lucru ar putea duce la intensificarea agresiunii ruse, la ocuparea de noi teritorii și la subminarea stabilității în regiune. Aici întreaga știre și se referă fac referire cei de la Institutul pentru Studiul Războiului la forțele armate ucrainene care folosesc în mod activ sistemele americane de apărare precum Patriot, HIMARS și ATACMS pentru a se proteja împotriva atacurilor cu rachete, pentru a distruge lanțurile logistice rusești și pentru a submina potențialul industrial de apărare al Rusiei. Fără acestea, va fi foarte, foarte greu, așa cum vedem deja că se întâmplă și în regiunea Kursk pentru ucraineni. Încă o știre foarte importantă. Starmer, premierul britanic, îi va cere lui Zelensky să se înțeleagă cu Trump la summit. Premierul britanic Keir Starmer va cere îmbunătățirea relațiilor cu administrația Trump ca singura opțiune pentru asigurarea păcii durabile în Ucraina în cadrul unei întâlniri a liderilor de la Londra pe data de 2 martie. Adică astăzi. Foarte curios sunt ce se va întâmpla la această întâlnire unde participă și România prin președintele interimar Ilie Bolojan. Vom urmări cu mare atenție acest lucru. O sursă apropiată a lui Starmer a spus că va aduna lideri la summitul de la Londra și va clarifica politicos dacă există o șansă de negociere. Aceasta ar trebui să fie o șansă nouă de negociere cu președintele Trump. O altă sursă a Financial Times spune că Starmer va îndemna liderii europeni să-și susțină sprijinul retoric pentru Zelensky cu acțiuni. Ceea ce are nevoie Ucraina acum este sprijin militar și financiar. Nu are nevoie de oameni care postează pe Twitter, pe X de fapt, și vorbesc despre virtute. Financial Times și Bloomberg au mai aflat că după întâlnirea cu Zelensky, premierul britanic i-a sunat pe președintele american Donald Trump și pe liderul francez Macron. Printre altele, Starmer i-a cerut lui Trump și Zelensky să finalizeze afacerea cu minerale, care s-a prăbușit după o dispută în biroul Oval. Știm și noi foarte bine ce s-a întâmplat acolo. A fost o capcană pentru Ucraina, pentru președintele Zelensky, și un lucru destul de rușinos ce s-a întâmplat. Bun, să sperăm că vor reuși să se treacă peste aceste lucruri și să revină la masa negocierilor și că Statele Unite ale Americii să nu fie, de fapt, deja un stat chitit pe a face alianțe cu dictaturi, cu state autoritariste, precum Rusia sau China, și să revină la varianta cea în care trăim cu toții, cei din lumea liberă, la varianta democratică. Bun, Macron a reamintit că șeful Kremlinului
nu Zelenski este cel care joacă al treilea război, joacă cărți cu al treilea război mondial. Și așa este, pentru că Macron spune foarte bine, criticând comentariile lui Donald Trump, conform cărora președintele ucrainean se joacă cu cel de-al treilea război mondial, menționând că astfel de acuzații ar fi potrivite pentru șeful Kremlinului, adică pentru Vladimir Putin, așa cum știm cu toții. Macron a comentat cuvintele președintelui SUA în timpul unei dispute publice cu președintele ucrainean în biroul oval, bla, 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 nu intrăm pe acest subiect prea mult, decât spunem că există un punct important care nu trebuie uitat. Dacă cineva se joacă cu al treilea război mondial, numele persoanei respective este Vladimir Putin. El a fost cel care a declanșat un război de cucerire în urmă cu 3 ani, a spus Macron. Din cauza lui, 10.000 de soldați nord-coreeni au venit pe pământ european. El a fost cel care a mers să ceară drone iraniene în schimbul ajutorului în programul lor nuclear pentru a duce război în Europa, sublinea Macron. Adăugat că la această listă cooperarea din ce în ce mai profundă dintre Rusia și China, de la care Rusia primește mai multe bunuri cu dublă utilizare și ocazional retorica nucleară de la Moscova. Bun, nu o să insistăm prea mult pe aceste știri, o să trecem foarte urgent la ziua 1103 a războiului din Ucraina. Și să vedem despre ce este vorba în legătură cu pierderile pe care rușii le au acolo, pierderi imense, pierderi nesustenabile în timp, așa cum se poate vedea din această imagine. Rușii au pierdut încă 1110 militari în ultimele 24 de ore, cifra totală a pierderilor rusești ajungând la 876.720 de militari, încă 8 tancuri, cifra totală ajungând la 10.241, 25 de vehicule blindate de luptă, peste 20.000 pierdute, așa cum se vede în această imagine, 51 de piese de artilerie, peste 23.000, aproape 24.000 pierdute de la începutul invaziei, 2 sisteme de rachete, de fapt sunt lansatoare de rachete, nu sunt sisteme întregi, 2 lansatoare de rachete și 3 sisteme de apărare antiaeriană, mai bine spus, mijloace de apărare antiaeriană. Aici, dacă am traduce mot-a-mot, ar fi sisteme, de fapt sunt mijloace, pentru că mai multe mijloace de apărare antiaeriană formează un sistem întreg. Și mai jos vedeți întreaga listă cu pierderile rusești în ultimele 24 de ore. Ca să nu o lungim prea mult, intrăm și pe hărțile cu evoluția fronturilor din Ucraina și aici vedeți harta pentru data de 1 martie în viziunea celor de la Deep State, a analiștilor de la Deep State, think tank-ului ucrainean. Și mergem, așa cum facem de obicei, să ne uităm peste evoluția care s-a întâmplat în ultima lună. Aici se vede foarte bine că de la începutul lui februarie rușii au început să avanseze destul de mult la sud de Pokrovsk și reușind chiar să ocupe această bucată mare de teritoriu de la vest de Curahove. În ultima săptămână, așa cum se poate vedea în aceste imagini, nu au existat avansuri semnificative ale armatei rusești în Ucraina. Dacă ne raportăm mai la centru și nord, în zona Kramatorskului, avem următoarea situație. Se vede aici frontul la început de februarie,
niște avansuri minore către liman, da? Așa cum se poate vedea din aceste hărți, în apropiere de Constantinivka, rușii au avansat puțin câte puțin, dar nu extrem de mult, nu semnificativ, aș spune. Bun. Iar situația în nord este așa cum o știm foarte bine, nu este o situație foarte explozivă, ca să zic așa, iată, asta e harta de la 1, asta e harta de la 28. Și vedem foarte bine că nu s-au întâmplat lucruri importante. Același lucru nu s-a întâmplat destul de mult nici pe frontul de sud. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.